Haideți să vă arăt un copac de mango cu multe mango. Nu știu dacă vedeți, dar în partea aia se văd și mango mai mici. Așa. Și uitați aici, are și floare. Deci are și floare și mango mari, aproape copți, și mango mai mici. Și în partea asta, alt tip de mango. Hai să vedem și pe asta. Cu niște mango mai mari și mai rotunzi. Ia uite. Au, ce frumos sunt. Ia vedem partea cealaltă, poate se vede mai bine. Eu îi văd, nu știu cât de bine se vede pe cameră. Uite pe aia doi acolo. Ce frumos. Nu suntem la țară, suntem în oraș. În Saigon.